v-am regăsit, frumoșilor! Înainte să începem materialul de astăzi, vreau să vă mulțumesc pentru toate mail-urile pe care mi le-ați trimis la adresa cabinetului. Vă mulțumesc atât pentru gândurile voastre frumoase, cât și pentru întrebările pe care mi le-ați adresat. Iar eu vin către voi cu rugămintea să nu vă mai cereți scuze. Nu vă mai cereți scuze după ce mi-adresați diferite întrebări. Pentru mine nu există întrebări bune sau rele, corecte sau incorecte, potrivite sau nepotrivite, deci stați fără nicio grijă, deoarece pentru mine toate curiozitățile și nelămuririle voastre sunt importante. Fiecare om este important, iar eu îmi pun la bătaie de fiecare dată întreaga expertiză ca să vă ofer cele mai folositoare răspunsuri în acel moment, în măsura în care ține de mine, evident. Așadar, fiți curajoși, discutați deschis cu mine, chiar dacă nu sunteți clienții ai cabinetului, o să vedeți că pe parcurs o să acoperim o paletă cât mai largă de subiecte, că de aceea suntem pe un canal de dezvoltare personală, da? Iar dezvoltarea personală făcută corect duce implicit la evoluția noastră spirituală. Mai mult decât atât, în baza situațiilor de viață expuse de către voi, să știți că eu creez o parte dintre aceste materiale. O să avem și o rubrică separată de tipul răspund întrebărilor voastre, deci iată, astfel contribuim cu toții la dezvoltarea acestui canal. Canal care o să rămână aici disponibil pentru toată lumea care are nevoie de o vorbă bună, de o vorbă de suflet, de un model de a depăși un impas sau de a aborda o problemă și așa mai departe. Și apropo, că nu v-am spus, știți că nu este întâmplător faptul că eu am ieșit direct în YouTube cu aceste materiale. Din informațiile și din calculele mele, spiritul meu anticipativ mi-a spus că pe viitor va exista o redefinire a platformelor de socializare, cele pe care le cunoaștem noi astăzi, adică unele dintre ele care există acum vor dispărea, altele noi le vor lua locul, însă YouTube va avea o viață mai lungă în spațiu virtual. Și astfel, aceste materiale vor rămâne postate aici și după ce noi nu vom mai fi. Adică, în altă ordine de idei, conținutul acestui canal va fi folositor în primul rând nouă, celor care suntem contemporani cu el, da? Dar și copiilor noștri. Și copiilor noștri. Știți că eu sunt o vizionară de fel și fac treabă cu impact pe termen lung, pentru că ce credeți? Situațiile cu care noi ne confruntăm acum aici vor fi valide și pentru generațiile care vor veni după noi. Și copiii noștri vor avea fel și fel de întrebări, vor întâmpina la rândul lor fel și fel de blocaje în calea cunoașterii și dezvoltărilor spirituale și o să le prindă foarte bine să găsească aceste clipuri în momentele lor de incertitudine. Îi vor ajuta în reechilibrarea lor spirituală și pentru a ști cum să se întoarcă la simplitate până la urmă, la origini. Pe modelul, oare ce făceau bătrânii noștri, ce făceau ei când întâmpinau, spre exemplu, problema aceasta, sau aceasta, sau aceasta. Iar pentru ei, frumoșilor, din păcate, timpurile vor fi și mai dificile decât sunt pentru noi în prezent. La cât de repede se va digitaliza lumea, aceste clipuri vor fi ca o gură de aer proaspăt în toxicitatea vremurilor ce vor veni. Deci am lămurit și acest aspect, nu vă mai cereți scuze pentru că nu mă deranjați cu întrebările voastre. Până la urmă, eu pentru asta sunt aici, pentru voi fac aceste materiale, că altfel puteam și eu să dorm bine mersi la ora aceasta. Să știți că eu vi le înregistrez cam pe la 11-12 noaptea, că doar așa am timp. Și repet, pentru voi le fac. Nu monetizez nimic de aici, adică banii pe YouTube, știți și voi că ies din comentarii, iar eu comentariile le am închise, ați văzut, sau din share, subscribe, iar eu nu v-am cerut aceste lucruri, pentru că nu mă interesează nici să fac bani din ele și nici să ajungă chiar la toată lumea aceste materiale. Pe mine mă interesează să ajungă doar la oamenii care chiar au nevoie de ele. Oamenii care într-adevăr caută răspunsuri, care trec prin situații dificile sau provocatoare, care se simt singuri, da? Să știți, nu sunteți singuri, frumoșilor. Să vă scoateți din minte faptul că ați fi vreodată singuri. Orice s-ar întâmpla în viața aceasta, orice ați întâmpina la acest moment și indiferent de stările prin care treceți. Un lucru e cert, singuri nu sunteți. Este întotdeauna Dumnezeu cu noi și unii oameni la care nici nu vă gândiți, cum sunt și eu, mereu alături de voi într-o formă sau alta. Înainte să intrăm în materialul propriu-zis de astăzi, mai am o veste bună pentru voi. Până la urmă, zilele trecute m-am hotărât, sau mai corect spus, m-ați convins, până la urmă și v-am deschis și acel grup pe Facebook, pe care mi l-aș cerut voi mai de mult, pe Facebook, da. Deși, după cum v-am tot spus, eu nu o să am timp de el, o să aleg administratorii pe parcurs, vedem noi cum îl gestionăm în timp. Voi îl găsiți ușor, se numește Zâmbete și Evoluție. Îl identificați simplu, este semnat cu inițialele mele, ARE,
mergeți și vă înscrieți și creați și acolo o comunitate frumoasă. Am înțeles cerințele voastre, am înțeles ce nevoie aveți și tocmai de aceea acest grup va fi diferit față de ce ați întâlnit voi până acum. Îmi pare rău pentru cei care mi-ați povestit că ați întâmpinat diferite probleme prin alte grupuri. Se mai întâmplă și de astea. Aici o să fie comunitatea voastră a tuturor. Eu nu am nicio regulă pe care să vă impun. Vă ofer libertate totală, cu mențiunea, sub formă de rugăminte, să vă respectați între voi, tocmai ca să păstrați o vibrație cât mai curată și cât mai înaltă. Știți că eu țin foarte mult la această curățenie energetică a oamenilor și a grupurilor. În rest, aveți toată libertatea din partea mea ca să postați despre orice subiect vreți voi, să socializați între voi ca să vă cunoașteți mai bine, să vă împrieteniți, să ieșiți la evenimente, să călătoriți în țară, în străinătate, să cereți ajutor când aveți nevoie de ceva, să ajutați la rândul vostru, așa cum vă spun mereu, fiți luminoși, fiți curajoși și arătați-vă lumina cât de des puteți voi. Ba mai mult, m-am gândit ca în zilele de duminică să vă ofer inclusiv oportunitatea de a vă promova pe voi sau serviciile voastre, să vă prezentați afacerile cei care aveți, pentru că networking-ul este o componentă esențială a vieții noastre și avem nevoie unii de ceilalți pentru a crește și a evolua, să știți. Bun. Revenim. Materialele acestea, vă spuneam încă din introducerea canalului, sunt create de la suflet la suflet. Reprezintă discuții la liber. Eu nu mi-am notat nimic, ci pur și simplu mă conectez energetic cu voi și povestim împreună, de unde rezultă că este necesar să vă conectați și voi cu aceste informații, tocmai ca să le înțelegeți esența, da? Să le simțiți, să le permiteți să lucreze activ în voi. Deci, este necesar să opriți orice altă activitate cât timp le ascultați. Adică nu le dați play când sunteți la volan sau în trafic sau în timp ce mergeți pe stradă sau acasă în timp ce faceți curățenie sau gătiți sau vă uitați la televizor pe fundal. Aceste clipuri nu sunt podcasturi sau audiobook-uri pe care să le ascultați așa în timp ce mai faceți voi și altceva prin casă sau înțelegeți alte treburi. Acest canal are alt specific, iar aceste materiale sunt menite să vină în ajutorul sufletului vostru în mod direct. Ele vor lucra în interiorul vostru dacă voi vă deschideți și le permiteți. Știu că pentru unii dintre voi poate la acest moment sună puțin dificil de înțeles. Cum poate, domnule, o informație să lucreze așa în mine și să producă modificări în interiorul meu? Așa e, ok. Nu vă necăjiți dacă la acest moment nu înțelegeți încă. Aveți încredere și doar lăsați-vă purtați de val. O să vă conduc în locuri din sufletul vostru unde nu ați mai fost de mult. Iar ca o informație să ajungă la sufletul nostru, este necesar ca mintea să nu fie activată în alte direcții sau agitată, da? Adică faceți tot posibilul să nu fiți nici întrerupți, nici distrași de nimic altceva, ci doar să vă conectați complet cu acest material în profunzimea lui și atât. Simțiți aceste informații, da? Așadar, pur și simplu folosiți aceste minute care urmează ca pe un cadou. Un cadou pentru sufletul vostru. Ce voi nu meritați și voi un cadou special doar pentru sufletul vostru? Bineînțeles că da. Vă recomand ca înainte să începem să vă schimbați în ceva comod, haine cât mai legere, să vă alegeți locul vostru preferat din casă sau din locația în care sunteți voi acum. De fundalul sonor mă ocup eu ca să aveți muzica pe frecvența asociată subiectului nostru de astăzi, așa că voi merge să vă faceți un ceai, care vă place vouă cel mai mult. Eu, spre exemplu, îl prefer pe cel de sunătoare, deoarece acesta echilibrează toate cele trei structurile noastre. El acționează simultan și asupra minții, și asupra corpului, și asupra sufletului nostru. Însă e bine să știți că el induce și o ușoară stare de somnolență. Deci depinde la ce oră ascultați voi aceste materiale. În cazul meu, v-am spus, e numai bine dacă voi știți că aveți alte lucruri de făcut ulterior, consumați alt tip de ceai care vă face vouă bine. Cel mai des, spre exemplu, la mănăstiri, eu l-am întâlnit pe cel de salvie. Este extrem de purificator, dar atenție și acolo pentru persoanele care sunt însărcinate, care doresc să rămână însărcinate. Este necesar să citiți și voi puțin înainte. Căutați informații despre orice consumați, verificați-le măcar în 3 surse, știți, pe principiu jurnalistic, pentru că, iată, plantele au o putere destul de mare, deci să nu le subestimați vreodată. Bun, vă preparați ceaiul vostru preferat, aprindeți o lumânare sau candelă dacă aveți candelă, foarte bine. Tămâiați încăperea respectivă. Ori dacă nu aveți tămâie în casă, deși bine ar fi să aveți întotdeauna tămâie în casă, vă spun,
Dacă nu aveți totuși tămâie la îndemână, măcar ardeți Palo Santo sau ce aveți voi în casă. Știți că mai nou s-au făcut niște studii pe neurocerebral, din care a rezultat faptul că mirosul de frunze de dafină arse activează secreția de serotonină și endorfine. Tocmai de aceea am și spus, voi la acest moment ardeți ce aveți voi la îndemână. Ce aveți voi la îndemână, dar de preferat nu perdeaua frumoșilor. Nu perdeaua de la geam, da? Bun. Vă oferiți aceste minute doar pentru voi, după cum spuneam. Practic, imaginați-vă că nu mai există nimic altceva în lumea aceasta mare. Nimic, nimic, nimic. În momentele următoare sunteți doar voi în intimitatea voastră, alături de sufletul vostru care se relaxează și se recalibrează în liniște. Atât. Puneți pauza acestui clip până când vă pregătiți și când sunteți voi gata, reveniți. În cazul meu, ceaiul este gata de savurat, frumoșilor, iar noi începem acum materialul de astăzi cu 4 respirații profunde pe 4 timpi, cele clasice de reechilibrare a ritmului cardiac. Așadar, inspirați pe 4 secunde, țineți respirația în acel punct alte 4 secunde și apoi expirați tot în 4 secunde lejer. 4 astfel de respirații faceți voi singurei în ritmul vostru, în timp ce eu vă dau de veste cu bucurie că hrana noastră spirituală de astăzi este subiectul iertarea. Iertarea, da. Unul dintre subiectele mele preferate, recunosc, și unul dintre cele mai frumoase sentimente, care are o încărcătură energetică extraordinar de curată și o vibrație profund ridicată. Eu când eram copil vizualizam iertarea ca fiind așa un burețel mare, alb și pufos, cu ajutorul căruia, după ce învățai să-l folosești, bineînțeles, puteai să te curăți imediat de orice emoție negativă și să rămâi mereu vesel, curat și strălucitor. Și apropo, frumoșilor, de fiecare dată când vorbesc despre iertare, îmi aduc aminte fără să vreau de melodia Mihaelei Runceanu. Probabil unii dintre voi o știți, chiar v-ar ajuta să o ascultați după ce terminați acest material. Noi în gimnaziu am avut de altfel bucuria de a-l avea diriginte pe Mihai Runceanu, care ne-a fost și profesor de muzică, de altfel fratele regretatei Mihaela Runceanu, și cumva mi-a rămas în minte încă de atunci melodia ei. Vă recomand să o căutați pe YouTube, Iartă se numește melodia și este plină de emoție, sigur o să vă placă. Iar dacă simțiți să plângeți pe această melodie, este un semn bun, să știți. Înseamnă că sufletul vostru are nevoie să descarce niște energie negativă, deci să-l lăsați că e de bine. Indiferent că sunteți femeie sau bărbat, că aveți 15 ani sau 70 de ani, nu are importanță. Bun, frumoșilor, acum vorba aceea, haideți să începem cu începutul. Noi oamenii suntem tare binecuvântați și iubiți de către Dumnezeu. În această viață am primit multe cadouri de la divinitate, doar că unii dintre noi nu conștientizăm darurile primite sau alegem să ne concentrăm atenția mai mult pe lucrurile neplăcute și astfel pierdem din vedere faptul că fiecare dintre noi avem la dispoziție în permanență 4 mari modalități de a ne îmbunătăți vizibil starea de spirit, de a ne ridica vibrația atunci când trecem prin situații dificile sau când suntem necăjiți, 4 mari modalități care, practicate conștient și cu toată inima, ne înalță în spirit și în conștiință și ne curăță și ne purifică sufletul. Întotdeauna ne dă un boost de energie pozitivă. Deci discutăm aici despre, cum îmi place mie să spun adesea, despre titanii evoluției umane, despre iertare, iubire, recunoștință și pocăință. 4 instrumente fundamentale de curățare și de elevare spirituală care reprezintă fundația oricărui om sănătos spiritual. Ei bine, nouă când eram mici, dacă vă mai aduceți aminte, ni se spunea că acestea sunt atributele unei persoane educate, că așa este politicos să spui, scuze, mulțumesc, îmi pare rău, iartă-mă, însă nu ne explica nimeni că la nivel energetic aceste cuvinte reprezintă manifestarea unor energii de curățare și de vindecare foarte puternice. Și pe bună dreptate, până la urmă, pentru că eram copii. Nici nu am fi înțeles noi pe atunci mare lucru dacă, spre exemplu, la 6-7 ani ni s-ar fi explicat atât de elaborat aceste concepte. Ba mai mult, se prea poate ca nici părinții noștri sau cei care ne-au crescut și ne-au educat să nu fi știu nici ei câtă bogăție vibrațională ascund aceste aparent banale cuvinte, da? Iată, noi știm acum, iar în momentul în care ne educăm copiii să fie politicoși,
Noi știm că de fapt le oferim implicit și 4 mari instrumente de ridicare a vibrației și de luptă împotriva oricărei stări de deznădejde. Pentru că atunci când spui cu toată inima ta iartă-mă sau te iubesc sau mulțumesc, îmi pare rău, se degajă în câmpurile tale energetice, adică în jurul tău pe românește, ca un fel de suflu puternic care curăță tot și cu cât intenția ta când rostește aceste cuvinte este mai sinceră, cu atât curățarea este mai profundă la rândul ei. Așadar, imaginați-vă că ori de câte ori rostiți cu toată ființa voastră aceste cuvinte, se activează un fel de aspirator din ăsta de tip vortex care spulberă toate impuritățile energetice din structurile voastre și din structurile persoanei sau persoanelor cărora le transmiteți acel mesaj. Dar, repet, trebuie să fie rostite cu toată inima. Ei bine, ca să ajungi la excelență, ca în oricare altă activitate sau practică, este necesar să te antrenezi. Adică chiar dacă inițial folosești aceste cuvinte sub formă de politețe, ulterior, ușor, înveți de-a lungul timpului să le simți și intensitatea și energia lor benefică. Însă dacă nici de politețe nu le folosești, atunci te privezi singur din stare de beneficiile lor, unde mai pui că vei fi și marginalizat de către oamenii de calitate. Acum, pe bună dreptate, spuneți voi, ce om de calitate credeți că și-ar dori să-și petreacă timpul cu cineva care nu știe să spună nici măcar mulțumesc? Sau iartă-mă, sau îmi pare rău? Este retorică întrebarea, evident. Bun. Revenim la materialul nostru de astăzi, iar astăzi o să ne axăm doar pe iertare, când avem nevoie să iertăm și de ce, și când avem nevoie să fim iertați și de ce. Dacă ar fi să definim iertarea într-un limbaj colocvial, iertarea presupune actul prin care noi, oamenii, acceptăm de bunăvoie să renunțăm definitiv, din toată inima noastră, la sentimentele negative pe care le avem față de o persoană care ne-a produs un prejudiciu. Sunt foarte multe pilde despre iertare și în Biblie și pe internet, însă eu obișnuiesc să o povestesc în webinarii și în workshop-uri pe cea cu profesorul și piersicile, o știți oare? O să vă spun și vouă pe scurt. Se spune că într-o zi un profesor a vrut să le explice iertarea și rolul ei studenților săi și le-a dat ca temă pentru acasă următoarea situație. Le-a spus ca fiecare dintre ei să ia o cutie de carton și să introducă în acea cutie câte o piersică pentru fiecare persoană care i-a supărat și pe care nu au iertat-o. Și să facă acest lucru timp de o săptămână. Deci pentru fiecare persoană pe care ei nu o pot ierta, să adauge fiecare în cutiuța lui o piersică pe care să lipească o etichetă cu numele persoanei respective, da? Timp de o săptămână, studenții au avut obligația să poarte permanent cu ei acea cutie. În parc, la lecții, în casă, în mașină, chiar și noaptea, să doarmă cu ea în pat. Inițial, studenții au fost foarte amuzați de această provocare și fiecare a scris cu nerăbdare o mulțime de nume rămase în memoria lor încă din copilărie pe etichete, și ulterior le-au lipit pe diferite piersici pe care le-au introdus în cutiile lor. Apoi, pe măsură ce zilele treceau, studenții adăugau alte nume ale altor oameni pe care îi întâlneau și care considerau ei că au un comportament de neiertat. După câteva zile, fiecare student a început să observe că devenea din ce în ce mai grea cutia lui de cărat și că primele piersici așezate în ea începuseră deja să se descompună. Deveneau lipicioase, aveau un miros dezgustător, iar stricăciunea se întindea foarte repede și la celelalte piersici din cutie. Devenise dificil de asemenea și faptul că fiecare era obligat să poarte cu el acea cutie în permanență, peste tot, să aibă grijă de ea, să nu o uite prin magazine, prin autobuz, la vreun restaurant, la masă, la baie, mai ales că fiecare cutie avea notat pe ea numele și adresa fiecărui student. În plus, cartonul cutiei se stricase, se muiase de la piersicile stricate, ajunsese într-o stare degradabilă, deci cu mare greutate mai puteau să facă față experimentului după doar câteva zile. Iar în acel moment, fiecare a înțeles foarte repede lecția pe care a încercat să le explice profesorul când s-au revăzut după o săptămână, și anume că acea cutie pe care o căraseră cu ei o săptămână întreagă a fost de fapt expresia greutății pe care o purtăm cu noi atunci când strângem în noi neiertare față de oamenii pe care îi întâlnim în viața noastră. La prima vedere, relatarea aceasta pare doar o poveste pentru copii, însă dacă mergem mai profund în esența ei și facem o paralelă, un exercițiu scurt, o să observați cum se manifestă neiertarea în cazul fiecăruia dintre voi. Puteți să aflați singur ce fel de poveri cărați cu voi și vă puteți verifica chiar acum.
Haideți să facem un exercițiu scurt, chiar acum, și fiecare vă amintiți un moment în care cineva v-a necăjit sau v-a supărat sau v-a întristat și pe care încă nu l-ați iertat. Este un exercițiu succint, valabil doar pentru cei care purtați în momentul de față o supărare pe cineva. Așadar, pentru câteva secunde închideți ochii și vă transpuneți în acea situație care v-a necăjit. Vă amintiți persoana care v-a supărat, contextul respectiv, fie că erați în trafic sau că erați la coadă la poștă, la bancă, la școală, nu are importanță. Voi știți mai bine. Dacă vă transpuneți acum puțin din nou exact în acea situație, o să observați că ușor, ușor începe să vi se schimbe starea de spirit, observați? Deci fie că simțiți cum sângele vă circulă mai repede, inima vă bate mai tare, practic vă enervați din nou, vă încărcați cu acea emoție negativă. Veți observa că ceea ce simțiți, de fapt, sunt trăiri din sfera vibrațiilor joase, adică sentimente grele, precum furie, deznădejde, dezamăgire, tristețe, revoltă, nemulțumire, o agitație interioară deranjantă și așa mai departe. Vedeți că sunt acolo. Sunt acolo, tocmai pentru că nu le-ați eliberat, ele au rămas acolo. Toate acestea emană de fapt o agresivitate mognită la nivel subtil. Oricare ar fi aceste trăiri, ele reprezintă un mix de sentimente apăsătoare. Acest mix de sentimente sau emoții fac parte de fapt din acea categorie de energie de joasă vibrație, adică o energie grea, stagnantă, blocantă, că tocmai de aceea o simțim și fizic ca fiind așa o apăsare. Înțelegeți? Acum puteți ieși din acele stări, nu este cazul să mai rămâneți în acest exercițiu, dați-le drumul și ne întoarcem la material. Luați o gură cu ceai, respirați și tragem prima concluzie de aici, că până nu iertăm persoana sau persoanele respective, rămâne ceva agățat de noi la propriu. Asta vrea să scoată în evidență și experimentul profesorului cu piersicile, și anume faptul că neiertările reprezintă niște greutăți urâte pe care le cărăm cu noi peste tot și de care nici că scăpăm până nu luăm noi decizia fermă și hotărâtă, conștientă din toată inima, de a le da drumul definitiv. Vreau să accentuez aici faptul că iertarea este mai mult decât decizia în sine. Iertarea este mai mult decât afirmația de tipul, da, măi, sunt de acord să iert această persoană. Deci nu este suficientă doar afirmația în sine, ci este obligatoriu să se producă la propriu o eliberare a tuturor emoțiilor și sentimentelor negative asociate cu persoana respectivă care ți-a greșit. Mai mult decât atât, eu la cabinet și în cursuri adaug și evidențiez încă un aspect în plus. Un lucru foarte important pe care eu l-am conștientizat încă din adolescență, și anume, știm faptul că fiecare dintre noi avem la nivel energetic o protecție, da? Această protecție energetică arată ca o armură pe care noi nu o vedem cu ochiul liber, dar ea există, să știți. Ei bine, de fiecare dată când noi nu iertăm, adică de fiecare dată când păstrăm supărarea pe cineva pe termen lung, începe și se produce o fisură în armura noastră de protecție. O breșă de securitate, cum îmi place mie să-i spun. O breșă de securitate în câmpul nostru energetic. Și astfel, fiecare neiertare formează o ruptură în armura noastră de protecție și cu cât intensitatea supărării noastre este mai mare, cu atât și breșa din armura noastră este mai mare, mai adâncă. Ce se întâmplă oare când ai o breșă de securitate la casă sau la mașină sau la un cont bancar? Ce se întâmplă? Haideți că știți, se întâmplă că pe acolo intră cine vrea, oricum, oricând, deci orice răuvoitor sau hoț se servește liniștit. Ei bine, exact același lucru se întâmplă și în cazul protecției noastre energetice. Ea fiind franjurată, intră pe acolo fel și fel de energii negative ca la ele acasă. Neiertarea, fiind o energie grea de joasă vibrație, creează aceste fisuri în sistemul de protecție energetic al persoanei care nu iartă. Îi coboară implicit și vibrația persoanei respective, ceea ce îi blochează mai departe și accesul la fel și fel de resurse și beneficii divine. Nu mai vorbim despre vindecare. Este lesne de înțeles că vindecarea nu se produce în momentul în care porți supărare pe oameni. Rețineți că sistemul de protecție energetică al unui om este creat de însăși vibrația lui predominantă. De asta se spune că ești cu atât mai protejat cu cât ești mai aproape de Dumnezeu. Deci cu cât ești mai curat, mai luminos, faci mai multe fapte bune și înmulțești gândurile și sentimentele tale bune,
Cu atât vibrația ta este una înaltă, în creștere, ai o energie curată, cu atât ai o protecție energetică mai ridicată, cu atât ai și o imunitate mai puternică și o sănătate mai rezistentă și implicit vin și mai multe oportunități de abundență către tine. Atunci când nu ierți, tu de fapt păstrezi toate acele emoții negative în tine luni de zile sau chiar ani de zile, iar sufletul începe să se îmbolnăvească ușor-ușor și în primă fază dă alarmă, iar corpul reacționează. Îți scade imunitatea sau te îmbolnăvești mult mai des, te confrunți cu diferite stări de oboseală permanentă, deși tu dormi corect, tot obosit ești. Și, atenție, aici nu vorbim doar despre a ierta pe ceilalți. Aici vorbim și despre a te ierta pe tine însuți sau însăți și despre iertarea propriului tău trecut, propriului tău destin. Rețineți că este foarte grav să fii supărat pe tine sau pe propriul tău destin, pentru că astfel deschizi un conflict direct cu Dumnezeu. De aici se nasc bolile psihice. Aceasta este de fapt rădăcina tuturor bolilor psihice și este și normal până la urmă să se activeze de aici în momentul în care tu ești supărat pe propriul tău creator că ți-a hărăzit acel destin, deoarece astfel tu intri în conflict direct cu propria ta esență divină. Știu că mulți spun că destinul ne-l facem singuri, aici este o greșeală de semantică. În fapt, noi avem o viață formată din 99% liber arbitru, propriile noastre decizii adică, și 1% destin, adică 1% reprezintă momente cheie pe care nu le poți controla tu, nu le poți ocoli, precum nașterea, moartea, decesul celor dragi ție. Nu ai tu ce să alegi în acele situații, deci sunt puncte de destin. Eu la acestea mă refer când spun destin, ca să fie și mai clar. Așadar, mare grijă cei care vă știți supărați pe propriul destin, începeți rapid să vă faceți iertările. Vorbeam de asemenea despre faptul că atunci când ții supărare pe cineva sau pe tine sau pe destinul tău, începi să observi că te vindești mai greu. Desigur că poate să fie de la diabet sau alte boli, dar sursa celor mai multe boli este tot neiertarea. Pentru că neiertarea în esență înseamnă lipsa iubirii. Lipsa iubirii față de tine însăți, lipsa iubirii față de aproapele tău și poți să observi astfel că o rană superficială care de obicei îți trecea în 2-3 zile, acum îți trece în 2-3 săptămâni. Ori dacă neiertările sunt mari, după cum spuneam, atunci nu există vindecare completă până nu înveți să ierți. Ați observat că preotul întreabă, cea mai frecventă întrebare la Sfânta Spovedanie este dacă ții supărare pe cineva sau dacă ești certat cu cineva sau în funcție de cum formulează fiecare în parte. Important este că se face referire la supărări și la iertare foarte des, cel puțin în creștinism, în alte religii nu am studiat acest lucru. Dar oare de ce Dumnezeu nu oferă vindecare în cazul în care noi nu iertăm? Ei bine, eu am găsit de-a lungul vieții cel puțin 2 argumente valide aici. În primul rând, Dumnezeu cere reciprocitate, adică dacă ați observat inclusiv în rugăciunea de bază a creștinismului, Pater Noster, Tatăl nostru, spunem și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Precum și noi iertăm greșiților noștri. Deci ne iartă nouă greșelile noastre, așa cum și noi, la rândul nostru, iertăm greșiților noștri, celor ce ne greșesc nouă. Atâta vreme cât noi nu iertăm pe ceilalți care ne greșesc nouă, nici noi nu vom primi iertare de la Dumnezeu la rândul nostru sau o vindecare. Neiertarea înseamnă boală. Atât timp cât rămâi în neiertare, înseamnă că rămâi în boală, deci nu ai cum să te vindeci dacă tu alegi boala. Apoi, în al doilea rând, neiertarea este energofagă, frumoșilor. Adică neiertarea este o mare consumatoare de energie vitală. Toate acele sentimente, emoții negative menționate mai sus, care rezultă din neiertare. Le-am zis mai devreme, adică furie, deznădejde, dezamăgire, tristețe, revoltă, nemulțumire și așa mai departe. Practic, toate acestea rulează la nivel de subconștient și consumă din energia ta vitală. Energia vitală este cea care ne ține în viață, iar când corpul este bolnav, ca să se refacă, el are nevoie de energie vitală în plus, nu în minus. Și Dumnezeu de ce nu ne dă în plus? Păi de ce să-ți dea Dumnezeu energie vitală în plus? Pentru ce? Ca să o consumi pe emoții și sentimente negative? Păi asta este definiția risipei, frumoșilor. Dumnezeu nu face risipă. Doar noi oamenii suntem deseori risipitori cu resursele noastre, însă în univers totul este foarte bine calculat. În univers există abundență, nu risipă.
Doar noi oamenii facem deseori risipă când avem abundență într-un domeniu. Dumnezeu nu. Dumnezeu nu oferă un surplus de energie vitală într-un corp care este ciuruit prin toate părțile, pentru că e ca și cum ai turna apă într-un butoi găurit. Rămâne apă în el? Nu rămâne, evident, se scurge, se pierde. Dacă vrei vindecare, ierți întâi, se închid breșele pe unde se producea scurgerea oricum și astfel obții vindecarea. Ei bine, în tot acest context vin eu și vă întreb pe voi, până la urmă, cât este de rentabil să rămâi supărat pe cineva? Este rentabil? Că nu prea pare că este. Ok, să te superi pe moment pe cineva că ți-a greșit, am înțeles, da, este ceva normal și sănătos. Dar cât de productiv este să păstrezi acea supărare în tine pe termen lung? În momentul în care păstrezi supărarea și nu ierți, practic îți ciuruiești singur propria protecție energetică și mai și cari toată acea mizerie după tine non-stop. Acele stări negative de frustrare, revoltă, furie și așa mai departe, care îți consumă energia ta vitală, consumă viață din tine, practic. Ne dând drumul la acele sentimente grele, dacă nu le eliberezi, ele se tot strâng acolo în sufletul tău și formează în timp mizerie, ceea ce poartă numele de energie stagnantă, blocantă, care duce evident în timp, implicit la boli fizice și la micșorarea luminii tale interioare. Lumina începe să se stingă între gunoaie. Da, acea lumină care ne ține vii, întregi și sănătoși, acea lumină despre care vă vorbeam și în introducerea canalului și despre care vă vorbesc mereu, cea care rezultă din esența noastră divină și pe care vă încurajez să vă o arătați în fiecare zi, tocmai ca să o creșteți în voi cât mai mult. Așadar, cei care nu iertați în timp util, vă sfâșiați singuri de vii și vă scurtați conștient propria viață. Cum adică nu iertăm în timp util, mă veți întreba, este și timpul important? Desigur că este important și timpul frumoșilor. Pe de o parte, Dumnezeu acceptă iertarea noastră oricând, este binevenită și în ultimul ceas în ochii lui Dumnezeu. Însă, în general, este bine să ne antrenăm ca să învățăm să dăm drumul mai ușor la sentimentele acestea de joasă vibrație, să învățăm să le transformăm cât mai rapid, să ne comportăm ca atunci când ne murdărim, spre exemplu, când ne murdărim pe haine. Ce faci atunci când te murdărești pe geacă? Nu stai și plângi nervos cu zilele sau cu anii că te-a murdărit Xulescu pe geacă, nu? Nu stai, ci mergi și pui hainele la spălat și gata. Că apoi încep să miroasă urât și la fel faci și în ceea ce privește corpul tău. Când te-ai murdărit, la fel mergi și te speli. Dar cu sufletul tău ce ai? Pe el de ce nu-l curăți la fel de des și de repede? El nu merită să-l curăți. El nu merită să-l curăți pentru că nu miroase sau cum? Păi el când miroase, frumoșilor, omul deja e bolnav. Boala este deja instalată în corpul fizic, când sufletul este plin cu neiertări. Mă gândesc că nimănui nu-i place boala și atunci dacă nu-ți place boala, ce te oprește să ierți? M-a intrigat mult timp această întrebare. Ce îi oprește pe oameni să ierte? Și în calitate de sociolog am făcut o cercetare în acest sens. În baza răspunsurilor pe care le-am primit la această întrebare în ultimii 10 ani în mediul meu de lucru, am conchis că principala problemă în calea iertării este faptul că se face o mare confuzie între iertare și rămânerea în situațiile destructive respective. Înțelegeți? Vă explic imediat. Deci, concluzia scurtă este că foarte mulți oameni confundă iertarea cu stagnarea în situațiile toxice respective. Mi se spune des în ședințe: Roxana, am ales să-l iert sau să o iert, că așa este bine și vezi că am greșit că l-am iertat sau că am iertat-o, că uite, iar am pățit la fel, iar mi-a făcut același lucru rău. Iar eu stau și mă gândesc și întreb la rândul meu, retoric așa mai mult, dar cum a putut să-ți greșească din nou această persoană dacă tu nu ai mai fost acolo? Și mi se răspunde senin, păi am fost acolo. Nu asta înseamnă să ierți, adică să rămâi acolo în continuare? Nu, frumoșilor, nu asta înseamnă iertare. Altfel spus, voi vreți să iertați, doar că încă nu vă este clar tuturor faptul că iertarea este un proces complet diferit de rămânerea în aceeași situație abuzivă sau de reîntoarcerea în respectivele situații abuzive sau alături de oamenii care v-au produs suferință sau alte prejudicii. Deci cei mai mulți dintre voi vreți să iertați, sunteți deschiși, vedeți că sunteți frumoși? V-am zis eu că sunteți frumoși. Deci voi vreți să iertați, doar că mulți cădeți în capcana aceasta clasică de a rămâne în continuare în acelea situații toxice. Altfel spus,
după ce iertați persoana sau persoanele respective, voi rămâneți tot acolo și nu schimbați nimic, ci continuați pe aceeași linie, iar situația se repetă, adică Xulescu iar vă produce același rău sau prejudiciu, iar concluzia voastră, culmea, este că iertarea e de vină. Total greșit, nu iertarea este de vină, ci faptul că voi după ce ați iertat, ați rămas tot acolo în acea situație, fără să schimbați nimic. Așadar, a te reîntoarce sau a rămâne alături de persoana care ți-a provocat un rău fără să schimbi nimic, asta nu înseamnă că ierți. Asta înseamnă că accepți greșeala respectivă și că ești dispus să o primești din nou. Dacă după ce iertați, voi continuați la fel în aceeași situație, fără să schimbați nimic, atunci greșiți. Greșiți și față de voi și față de persoana respectivă, pentru că în acest fel, voi fără să vreți, de fapt încurajați comportamentul acela destructiv al persoanei. Adică îi dați șanse în plus acelui om ca să-și repete greșeala față de voi. Dacă după ce iertați, alegeți să rămâneți în aceeași situație sau vă reîntoarceți în acelea situații toxice și vi se greșește din nou, asta, frumoșilor, deja nu mai are legătură cu iertarea, ci cu faptul că voi nu ați schimbat nimic. Încă o dată, ca să fie și mai clar, iertarea înseamnă strict eliberarea din toată inima a tuturor sentimentelor negative pe care le asociați persoanei care v-a greșit. Atât. Atât ține de iertare. Atât înseamnă iertare. Dar după ce ați eliberat cu toată inima voastră toate acele sentimente negative asociate persoanei care v-a greșit, este necesar să continuați diferit. Fie plecați de acolo fără resentimente, mergeți mai departe în viață dacă situația vă permite să plecați definitiv. Iar unde contextul nu permite momentan plecarea voastră, este necesar să învățați să vă trasați propriile voastre limite sănătoase în raport cu persoanele respective. Din punct de vedere spiritual, să știți că de cele mai multe ori, greșeala altor oameni față de noi, tocmai asta vrea să ne semnaleze, că noi nu avem limite sănătoase trasate în relațiile noastre cu ceilalți. Atenție, am spus limite sănătoase, nu cerințe egoiste. Meditați la această diferență între limite sănătoase versus cerințe egoiste, că este foarte importantă. Deci voi trebuie să fiți conștienți de faptul că probabilitatea ca un om care v-a greșit odată să vă greșească din nou și a doua oară și a treia oară și așa mai departe este foarte mare. Probabilitatea asta e foarte mare. Realist vorbind acum, și dacă vreți să vorbim realist, foarte rar cineva învață din greșeala sa imediat după prima abatere. De obicei durează. La unii oameni durează săptămâni, la alții luni, la alții ani. Fiecare om învață în ritmul lui. Deci nu ai tu de unde să știi cât de repede își învață acel om propriile sale lecții. Mulți oameni își pierd și jumătate din viață stând doar în negare, iar în negare nu se produce nicio schimbare pozitivă. Așadar sunt mulți oameni care fac aceeași greșeală de mai multe ori până își asimilează povața. Voi ce faceți? Rămâneți acolo toată viața în situații mizerabile până își învață Xulescu lecția? Dacă alegeți să rămâneți în astfel de situații, să știți că asta nu înseamnă nici toleranță, nici bunătate din partea voastră, ci în cele mai multe cazuri este vorba despre frică. În realitate, voi nu luați atitudine pentru că aveți propriile voastre frici sau răni nevindecate și de aceea nu plecați din acele situații destructive și vă mascați aceste frici sau răni sub forma unui altruism exacerbat de tipul da, stau aici și îndur că mi-e milă să-l las sau să o las sau fel și fel de alte invenții. Fals! Nimeni nu vă reține să plecați. Nici măcar Dumnezeu nu spune să rămâi în situații abuzive sau destructive. Ba mai mult, dacă chiar țineți la persoana respectivă și doriți să o ajutați cu adevărat, trebuie să plecați, pentru că doar așa își învață mai repede lecția respectivă. Așadar, primul pas este comunicarea, îi spui ce ți-a greșit, ierți și pleci mai departe. Următoarea persoană face și ea la fel, următoarea persoană face și ea la fel și tot așa până când Xulescu începe să-și pună un semn de întrebare. Și astfel o să înceapă să conștientizeze că greșește și se schimbă în bine. Un lucru este cert. Orice ați alege să faceți după ce iertați, important este să rețineți că iertarea înseamnă doar ștergerea definitivă din inima voastră a tuturor emoțiilor negative pe care le aveți la adresa cuiva. Atât. Atât ține de iertare. Ce alegi tu să faci după ce ierți,
este cu totul altă poveste. În situația în care contextul permite, după cum spuneam mai devreme, atunci este recomandat ca după ce ierți să alegi să-i strângi mâna omului respectiv și să pleci mai departe cu sufletul împăcat. Iar acolo unde momentan nu se poate să pleci, atunci clar se cer discuții foarte serioase în baza cărora se trasează noi reguli, noi limite sănătoase de ambele părți, limite care odată stabilite, dacă și acestea sunt încălcate, atunci după prima abatere deja știți ce aveți de făcut. Știți ce aveți de făcut pentru că timpul trece. Timpul este cea mai importantă resursă, nu vă dă nimeni înapoi. Iar reproșurile acelea de la final, știți reproșurile acelea de la final de tipul mi-am pierdut timpul cu tine degeaba. Tipul acesta de reproșuri nu ajută pe nimeni cu nimic. Deci ori vă retrageți la timp din situații toxice, ori trebuie să fiți conștienți că vă pierdeți viața acolo și să vă asumați acest lucru de la bun început până la sfârșit. Așadar, ca o concluzie finală, neiertarea distruge subtil, dar sigur, persoana care păstrează acea supărare în structurile sale. Și chiar dacă mă repet, nu are nimic, repetiția face bine, fixează informația, a ierta nu înseamnă și nu implică a te întoarce la persoana care ți-a greșit și a relua relațiile cu ea. Iertarea nu înseamnă a nu acționa legal în situații în care vorbim despre recuperarea unui prejudiciu. Iertarea ține de suflet, ține de curățenia noastră interioară, de a da drumul definitiv la emoții negative pe care le simți față de inculpat, să-i spunem așa, dar nu exclude un demers juridic. Spre exemplu, în cazul unui abuz sau alte cazuri de acțiuni în judecată, furturi, distrugeri de bunuri, evident că mergi în instanță ca să încerci să-ți recuperezi prejudiciul ca parte vătămată, dar mergi cu sufletul curat, fără să urăști persoana respectivă, fără emoții negative la adresa ei. Mergi obiectiv să-ți recuperezi prejudiciul și atât. Bun. O altă idee esențială pe care vreau să o punctez în acest material este faptul că iertarea, ca și toate celelalte practici creștinești sau de bună conduită, trebuie, după cum spuneam frumoșilor, antrenată. Cât trăim, ne antrenăm. Iertarea în sine este ca un mușchi. Ea se poate antrena, tocmai de aceea unii oameni iartă mai ușor, alții iartă mai greu, alții iartă foarte greu. Există, da. Există oameni care iartă foarte greu, că nu degeaba se spune în popor, este și vorba aceea veche, cum că unii își dau sufletul foarte greu înainte să moară pentru că nu le iese sufletul din cauza neiertărilor. Așa este. Există și astfel de oameni, sunt cazuri reale. Eu tot ce îmi doresc pentru voi, cei din comunitatea Zâmbete și Evoluție, este să nu vă murdăriți vreodată sufletul în halul acesta și să vă antrenați cât puteți voi de mult ca să iertați cât mai ușor și cât mai sincer, adică autentic, pentru că știți că Dumnezeu verifică. Adică vă readuce acei oameni în viața voastră la un moment dat sau vă aduce alții care sunt făcuți din același material din punct de vedere al comportamentului și dacă voi nu v-ați învățat lecția și nu ați iertat corespunzător, ce credeți? Exact, veți avea din nou de suferit doar că în alt context cu alte personaje. Deci nu vă puneți cu Dumnezeu că nu puteți să-L păcăliți. Noi între noi oamenii ne mai păcălim, dar pe Dumnezeu nu avem nicio șansă să-L păcălim. Deci unii oameni iartă mai greu pentru că nu sunt antrenați și pentru că nu înțeleg esența vieții. Nu înțeleg cât de mult rău își fac singuri prin neiertare, nu înțeleg că neiertarea arde fitilul vieții foarte repede. Spre exemplu, dacă timpul pe care îl avem noi aici pe pământ de trăit ar arăta ca un fitil care arde constant, ei bine, neiertarea și celelalte sentimente de vibrație joasă accelerează această ardere. Îți mănâncă din lungimea vieții, practic. Și știința arată acest lucru prin numeroase studii, arată cum emoțiile de joasă vibrație, ținute în suflet pe termen lung, afectează calitatea telomerilor. Puteți să căutați pe internet despre telomeri dacă sunteți curioși. Ei sunt practic niște fracții de ADN, ca să le spunem așa simplist. Se află la capătul fiecărui cromozom liniar. Iar în ultimii ani se tot fac asocieri din ce în ce mai dese între calitatea telomerilor noștri și longevitate. Îmi amintesc că în urmă cu 15 ani, când am citit eu prima dată despre existența telomerilor, am fost pur și simplu fascinată de cât de inteligent este Dumnezeu. N-aveam niciun dubiu, dar cu cât descoperi mai multe despre corpul uman, cu atât îți dai seama cât de puțin știi de fapt și câtă genialitate există în structura corpului nostru, cum toate interacționează cu toate într-o finețe greu de explicat în cuvinte oricât de bun orator ai fi, deci nu ai cum să nu-L iubești pe Dumnezeu.
Rezultă că neiertarea nu doar că diminuează vizibil calitatea vieții noastre, ci și scurtează viața din noi. Știu că unii dintre voi poate veți spune acum, da mă, lasă că oricum nu contează că trăiesc puțin. Ei bine, treaba voastră, frumoșilor, dar gândiți-vă că la final de tot, atunci poate vă mai trebuie doar o zi în plus. O zi în plus de viață ca să ajungă, spre exemplu, copilul vostru acasă din străinătate ca să-l mai îmbrățișați ultima dată înainte să muriți și nu mai aveți acea zi. Sau poate vă mai trebuie un an în plus de viață atunci la final ca să apucați să vă vedeți nepotul intra la facultate, spre exemplu, sau ca să apucați să vă vedeți băiatul îmbrăcat în generică și așa mai departe. Sunt fel și fel de situații de viață. Și ce să vezi? Nu mai aveți acea zi, nu mai aveți acea lună, nu mai aveți acel an, pentru că voi ați fost prea ocupați în această viață ca să țineți în voi emoții de vibrație negativă care practic au mâncat din voi la propriu. Atunci, la final, degeaba vă rugați la Dumnezeu. Mai dăm, Doamne, și mie o zi în plus sau un an de viață. Că Dumnezeu nu este responsabil de greșelile noastre, să știți. Nu El este responsabil. Dumnezeu nu ne pedepsește, așa cum tot am mai auzit în jurul meu. Nu, de fapt, noi ne pedepsim singuri prin faptul că încălcăm legile divine și prin toate abaterile noastre frecvente de la codul de conduită etico-moral. Deci nu Dumnezeu ne pedepsește. O altă chestiune pe care am observat-o cel mai des, tot așa ca o statistică, dintre cei care au avut această problemă de conduită, adică incapacitatea de a ierta, ei aveau în spatele acestei neputințe preponderent două raționamente eronate bazate, 1. Pe mândrie, deci rădăcina, sursa neiertării era mândria, și anume ei considerau că dacă iartă vor părea slabi în ochii celor ce le-au greșit, și 2. Aveau un fel de teamă de a nu fi luați de râdere sau teama de a nu păți din nou ce au pățit deja, deoarece ei, înainte de a veni la mine, nu înțelegeau că iertarea nu are de-a face cu a te expune din nou acelorași situații, iar după ce am clarificat în terapie cu ei aceste confuzii, au început să se vadă rezultatele. Tocmai de aceea este foarte important ca acest concept să fie înțeles cât mai corect și să fie aplicat corespunzător, cum la fel de importantă este și viziunea noastră asupra vieții, dar discutăm puțin mai târziu despre viziunea asupra vieții. Deocamdată, voiam să mai fac o mică mențiune aici legată de răzbunare. Nu știu, oare mai are rost să vorbim și despre răzbunare? În cazul răzbunării e și mai simplu de explicat. Dacă vrei să-ți arzi fitilul și mai repede, răzbunarea e ca și cum ai turna benzină peste propria ta durată și calitatea vieții. Atât de simplu este. Deși inițial răzbunarea îți oferă o aparentă satisfacție de foarte scurtă durată oricum, mai apoi nici nu știi ce preț urmează să plătești, pentru că este lege. Este lege să nu răspunzi cu un rău la alt rău. Tocmai aceasta este provocarea principală a vieții, să înveți binele, să practici binele, indiferent cât de greu ți-ar fi într-o situație. Că așa rău, păi rău putem să facem cu toții, frumoșilor. E cel mai simplu, cel mai la îndemână. E instinctiv să acționezi fără să gândești și să faci rău. Binele e greu de făcut, dacă nu ești obișnuit cu el. Apoi se știe faptul că nu ai cum să răspunzi la un rău cu alt rău și apoi să te aștepți să primești ceva bun vreodată în viața aceasta. Nu ai cum să primești energie pozitivă în timp ce tu generezi energie negativă în jurul tău. Din păcate am observat de-a lungul timpului și mulți părinți care își educă nonșalant copiii să fie violenți de mici și să se răzbune în diferite situații. Spre exemplu, învață că dacă sunt jigniți sau loviți la locul de joacă sau la grădiniță sau la școală, să lovească și ei la loc, că așa se face. Doamne ferește! Este complet nocivă o astfel de educație. Atenție, părinți, cei care vă știți că procedați astfel, atenție că prin astfel de îndemnuri persecutați sufletele copiilor voștri. Le creșteți agresivitatea subtilă de mici și îmbolnăviți de mici. Practic le stingeți lumina din ei de fiecare dată când îi învățați să răspundă cu rău la un alt rău. N-a zis nimeni că trebuie să stea acolo și să încaseze, exclus, dar în niciun caz să lovească și ei la rândul lor sau să se comporte urât. Vin mulți oameni la mine și îmi spun: Roxana, dar pe mine așa m-a învățat tata când eram mic, să mă bat, să lovesc. Eu așa am văzut la mine în casă. Deci, frumoșilor, nu contează ce ați văzut în casă sau în familie. Voi trebuie să aveți curaj și să îndrăzniți să fiți diferiți de voștri părinți. Țineți minte, copiii, prin definiție, sunt varianta avansată a părinților. Sunt upgrade-ul. Deci nu contează ce vedeți la părinții voștri sau ce v-au învățat ei, dacă ei nu pot ierta prea repede sau prea ușor, nu vă lăsați influențați de ei. Ei au destinele lor, au și ei luptele lor,
Voi separat antrenați-vă să iertați cât mai repede, îndrăzniți să ridicați vibrația întregului vostru neam, atât de binecuvântați veți fi de către Dumnezeu că nici cu gândul nu gândiți acum. E bine să știți că dacă nu sunteți antrenați, nu vă va fi ușor din prima nici vouă. E bine să știți acest lucru și să nu renunțați. Cu cât veți dori să iertați mai ușor, cu atât veți fi și mai provocați de către cei din jur. Acesta este felul lui Dumnezeu de a vă antrena, să știți, deci să nu vă speriați și să renunțați. Luptați! Luptați cu propriile voastre slăbiciuni ca să puteți să dobândiți puterea iertării. Este una dintre cele mai puternice forțe din universul acesta. Rupe și eliberează cele mai grele energii și vă înalță mult, iar odată înălțați, sunteți și mai aproape de Dumnezeu și astfel vi se vor împlini rugăciunile și cererile voastre, vi se vor deschide noi uși ale cunoașterii, vi se vor debloca resurse noi care vă vor ajuta în viața voastră pentru împlinirea destinului vostru. Iar voi, cei care sunteți părinți, dacă vreți să creșteți copii cu adevărat puternici, învățați-i de mici să ierte. Cei care nu învață de mici să ierte, cresc niște adulți frustrați, prezintă multe slăbiciuni de caracter. Deci dacă aveți copii mici, când îi vedeți că se ceartă sau că se bat pe vreo jucărie cu alți copii, atunci este momentul să interveniți. Să-i opriți, îi luați în brațe cu iubire și îi învățați pe loc să-și ceară iertare și să ierte la rândul lor. În acel moment, nu mai târziu. E ușor să vă dați seama la ei că le citiți în privire dacă sunt împăcați sau nu. Și așa o să creșteți copii care vor ajunge oameni puternici, oameni care nu își vor risipi viața cu fel și fel de supărări de-astea lumești, ci își vor investi întreaga energie în performanță și în evoluție. Voi ca părinți vă faceți griji de multe ori că nu aveți bani să le cumpărați cadouri celor mici, însă cel mai mare cadou pe care puteți să-l faceți copiilor voștri este să învățați de mici, să-și ceară iertare, să accepte să ierte la rândul lor și să spună din inimă mulțumesc, te iubesc, îmi pare rău, iartă-mă, dar de mici. Că atunci când sunt mici, ei au mintea clară și sufletul curat și informația se scrie mult mai ușor. Învățați-i de mici, după ce au spus mama, tata și ce cuvinte mai încearcă ei acolo, învățați-i imediat să rostească și mulțumesc, iartă-mă, te iubesc, îmi pare rău, pentru că aceste cuvinte nu sunt doar o formă de politețe, ci sunt o formă de autobinecuvântare, sunt niște cuvinte foarte puternice. Nu uitați că la început a fost cuvântul prin care toate s-au creat, cuvintele în sine au putere creatoare, așa cum unele cuvinte știți bine că au o încărcătură negativă, știți cum sunt blestemele și așa mai departe. Ei bine, acestea, iartă-mă, te iubesc, mulțumesc, îmi pare rău, sunt ca o armă împotriva vibrațiilor joase. Acestea, împreună cu faptele bune, îi ridică până la cer și le ușurează destinul. Și aveți grijă să vă audă și pe voi cât mai des prin casă că rostiți aceste cuvinte cu toată inima voastră, ca să le fiți un bun exemplu în viață și astfel vă binecuvântați voi între voi. Vă binecuvântați viața voastră, casa voastră. Încercați și o să vedeți schimbările în bine. Încercați că nu aveți nimic de pierdut oricum. Așadar, atunci când nu puteți să iertați ușor, este un semn că trebuie să începeți să luptați voi cu limitările voastre, cu slăbiciunile voastre, cu ego-ul vostru, cu preconcepții și cu viziunea voastră despre viață. Ei bine, eu aș putea să vorbesc zile în șir despre beneficiile iertării și tot nu aș epuiza subiectul, însă vreau să mă asigur că mai rețineți ceva în plus, la fel de important aici, și anume faptul că iertarea nu este un moft, nu este un motiv de laudă, nu este un gest pe care îl faci pentru ceilalți, nu este un semn de slăbiciune, nu este o acțiune caritabilă și așa mai departe, ci este o cerință, o foame a fiecărui suflet să ierte și să fie iertat și o necesitate a omului care vrea să trăiască sănătos până la urmă. Deci, iertați cu toată inima voastră, nu trebuie să anunțați persoana respectivă sau să știe toată lumea. Uneori am fost întrebată, păi Roxana, și iert așa chiar dacă nu mi s-a cerut iertarea? Da, frumoșilor, pentru că iertarea nu este despre ceilalți, este despre voi. Este despre sănătatea voastră și a neamului vostru. La pachet, la fel de important este să vă iertați la fel de ușor și pe voi înși, v-am mai spus, adică dacă ați comis o greșeală, ați comis-o, asta este, nu e un capăt de lume. A greși este omenește, însă neasumarea consecințelor și stagnarea în acea greșeală este destructiv. Nu rămâneți acolo, învățați noua lecție, cereți-vă iertare, reparați dauna produsă, apoi iertați-vă și voi pe voi înșivă și lăsați iertarea să se manifeste din suflet, să vă inunde toate structurile voastre, eliberați orice formă de energie negativă grea sau apăsătoare pe care o cărați după voi, dați-le drumul.
Iar dacă iertarea este efectuată corect, atunci garantat veți experimenta un sentiment înălțător, de eliberare profundă, o să oftați adânc din tot sufletul vostru, veți simți cum umerii voștri nu mai sunt la fel de încordați când vă gândiți la situația respectivă. După ce ați iertat persoana respectivă, puteți să reluați exercițiul acela scurt pe care l-am făcut noi la începutul materialului și veți observa că nu veți mai simți nimic la adresa persoanei respective. Când vă veți gândi la persoana respectivă sau când o veți întâlni pe stradă, privirea vă va fi senină, deseori chiar o să zâmbiți nostalgic când vă aduceți aminte de experiența respectivă. După ce vă faceți iertările, o să observați că veți avea parte de un somn foarte odihnitor, iar după, în zilele următoare, o să vedeți că veți fi din ce în ce mai energici pentru că se închid breșele pe unde pierdeați energie. Cu cât eliberezi mai repede balastul acesta de vibrație joasă din structurile tale, cu atât devii mai energic, mai revitalizat, mai luminos, mai jovial și mai în acord cu natura și cu Dumnezeu. Cu atât iubești viața mai mult. Cel mai des am fost întrebată, dar cum poți să ierți când ți se greșește și când ești atât de rănit, când doare, pe românește doare? În primul rând, frumoșilor, este necesar să cercetați rana respectivă. Adică atunci când cineva din exterior reușește să vă rănească, înseamnă că voi nu erați oricum în echilibru. Iar greșeala respectivă doar v-a trigăruit, doar v-a redeschis o rană deja existentă. Ca să reușiți acest lucru, trebuie să renunțați la drama asociată evenimentului acela neplăcut. Rețineți că întotdeauna mintea neantrenată, în loc să se concentreze pe soluții, ea se concentrează pe dramă și astfel construiește fel și fel de scenarii asociate în care pune diferite emoții și astfel creează o suferință și mai mare decât este în realitate. Tocmai de aceea este necesar să faceți puțin efort și să vă detașați de experiența neplăcută în sine, ca să puteți să vă concentrați doar pe rana respectivă, să lucrați cu ea până o vindecați complet, fie singur, fie alături de un specialist, cum puteți voi. Apoi, pentru a ierta, este necesară o analiză asupra viziunii voastre de viață și implicit asupra credințelor care vă blochează, vă limitează în a ierta. Aici este foarte folositoare viziunea spirituală asupra vieții. Vedeți voi că tot la spiritualitate ajungem. Cea mai sănătoasă viziune asupra vieții este cea spirituală până la urmă și ușor o să vă convinge singur fiecare dintre voi de acest aspect, deoarece viziunea spirituală asupra vieții este cea mai completă și vine la pachet cu soluții de elecție în toate problemele cu care ne confruntăm. Desigur că sunt și alte discipline care propun fel și fel de tehnici și metode de iertare, precum ar fi, am auzit la un moment dat, un exercițiu în care să-ți imaginezi că ești în fața persoanei respective care ți-a greșit și o să-i spui tot ce ai pe suflet și cum te-a făcut să te simți și la final să vă luați în brațe și totul este minunat. Ok, în regulă. Voi puteți să încercați orice fel de metodă și tehnică doriți, însă, de impact și pe termen lung, doar viziunea spirituală asupra vieții ajută cu adevărat. Deoarece după ce începi să înțelegi viața de la un nivel în sus, îți dai seama că nici măcar nu mai are rost să te necăjești pe oameni, dar rămite să și păstrezi neiertarea în suflet și să te distrugi singur pentru că ei doar atât au putut să facă la un moment X din viața lor. Atât au putut ei să facă. Fără o viziune spirituală asupra vieții, o să obosiți. După o vârstă încolo, cam după 28-29 de ani, după ce se termină primul ciclu de viață, traiul zilnic o să înceapă să vi se pară chinuitor fără o abordare spirituală, deoarece mereu trebuie să găsești tehnici, fel de fel și metode pentru orice problemă ca să supraviețuiești și să fii în regulă tu cu tine însuți sau însăți, pe când atunci când abordarea ta asupra întregii vieți este una spirituală, atunci nu mai ai nevoie de nicio metodă sau tehnică pentru a crea armonia și echilibrul în tine, deoarece o viață trăită spiritual conține deja armonie și echilibru. Tu trebuie doar să înveți să le păstrezi. Dacă ne referim acum la iertare, atunci viziunea spirituală asupra iertării constă în a conștientiza faptul că omul este diferit de greșeala lui. Omul este om, greșeala este greșeală. Sau după cum ne învață și dogma ortodoxă, tu trebuie să fii supărat pe greșeală, pe păcat, nu pe om în sine. Pentru că nu există nimeni fără de păcat. Așadar, tu ierți omul, te eliberezi de orice emoție negativă la adresa lui, însă greșeala rămâne greșeală și iei măsurile de rigoare pentru a-ți recupera prejudiciul material sau de imagine sau orice tip de prejudiciu s-a creat. Altfel spus, nu trebuie confundată iertarea omului
cu acceptarea greșelii sau a păcatului respectiv. Iertarea nu înseamnă a exonera de orice responsabilitate pe cel ce a greșit față de tine. Iertarea nu înseamnă anularea consecințelor faptelor trăite. Consecințele s-au produs deja, prejudiciile la fel în anumite cazuri. Desigur că dacă sunt situații în care puteți să faceți excepții, să renunțați la recuperarea prejudiciului respectiv, atunci este recomandat să renunțați, bineînțeles. Spre exemplu, un copil intră în curtea unui om și îi fură niște cireșe. Evident că nu o să dai în judecată un copil ca să-ți recuperezi o mână de cireșe pe care el le-a mâncat de mult. Deci nu suntem absurzi. Apoi, viziunea spirituală asupra vieții spune că fără a greși noi oamenii unii față de alții, nu există viață. Nu există nici viață și nici evoluție, oricât de ciudat ar suna acest lucru. Fără greșeală, nu există evoluție în această dimensiune aici pe pământ. La propriu, nimeni nu s-a născut perfect, nimeni nu moare perfect, ori dacă știți voi vreun om perfect, chiar vă rog frumos să mă anunțați și pe mine, doar că nu există un astfel de om în această dimensiune. Prin alte dimensiuni, desigur că există fel și fel de sfinți sau entități lipsite de păcate și greșeli, dar nu aici. Nu pe planeta Pământ, în dimensiunea noastră. Planeta Pământ, acest loc de joacă, cu ghilimele de rigoare loc de joacă, da? Este un spațiu construit pentru noi oamenii special pentru evoluția noastră. Exact pentru asta a fost creat, ca să venim aici la întrupare și să ne dezvoltăm, să creștem și să învățăm. Accentuez, să învățăm. De aceea se spune că a greși e omenește, însă a repeta greșeala sau a stagna în greșeală este păcat sau diabolic. Păcatul se face și cu gândul, nu doar cu fapta, să știți. Se și spune și le iartă lor toate greșelile lor făcute cu știință, cu neștiință, pe care le-au săvârșit cu lucrul, cu cuvântul, cu mintea, cu gândul. Deci poți să te duci în munți singur, poți să te ascunzi oriunde vrei, nu există să fii fără de păcat. Stai singur acolo în munți și într-o zi începe mintea să-ți joace feste și gândești rău despre un om. Deci tot greșești și singur, izolat dacă stai. Rezultă că suntem cu toții într-un proces permanent de învățare și de dezvoltare. Este adevărat că ne aflăm în etape diferite de evoluție, etape, niveluri de evoluție diferite, cum vreți voi să le spuneți, doar să aveți grijă să nu transformați asta într-o ierarhie, adică să nu cumva să vă poziționați superiori unii față de alții pentru că este greșit. În spiritualitate nu există etapă sau nivel de evoluție inferior sau superior, nu există așa ceva. În spiritualitate există doar etapă de evoluție și atât, punct. Orice om este un suflet într-un trup, deci niciun suflet nu este inferior altui suflet. Orice suflet este o bucată din Dumnezeu. Nu poți să spui că o bucată din Dumnezeu este inferioară altei bucăți din Dumnezeu. Este o aberație asta. Doar că unele suflete sunt mai experimentate, iar altele mai puțin experimentate, dar nu superioare și inferioare. Grijă mare cu exprimările de tipul ierarhizare pentru că vă creșteți singuri mândria, iar mândria este unul dintre cele mai grele blocaje în calea evoluției. Se știe că mândria este unul dintre cele mai mari păcate, mândria și prietenile ei, ego și orgoliu. Să fugiți de ele cât puteți de-a lungul vieții, indiferent sub ce formă le întâlniți. Bun, revenim. Deci, suntem la etape diferite de evoluție, însă, atât timp cât suntem aici, unii cu ceilalți, cu toții vom greși la un moment dat unii față de alții. Poate unii greșesc mai mult, alții mai puțin, nu noi cântărim asta. Doar Dumnezeu are acest drept. Știți că vă tot spun mereu să nu vă mai băgați în treburile Lui, că nu e de bine. Noi le avem pe ale noastre, avem treburile noastre și Dumnezeu pe ale Lui. Deci concentrați-vă pe treburile voastre și nu judecați voi cântarul divin, că noi din poziția noastră avem o optică limitată în raport cu Dumnezeu. Deci cântarul nostru este distorsionat din poziția în care suntem acum. Tocmai de aceea este bine să-L lăsăm pe Dumnezeu, pentru că El știe cum este cel mai corect să cântărească lucrurile. Bun. Dacă tu alegi să practici această viziune spirituală asupra vieții, o să înțelegi din start faptul că și persoana respectivă care ți-a greșit ție a venit și ea ca și tine la întrupare, are și ea ca și tine fel și fel de lecții de asimilat și de integrat, astfel că așa cum ție ți-e greu în anumite momente sau contexte din viața ta și faci greșeli, așa și persoana respectivă care ți-a greșit ție și ei este greu. Și greșește, chiar dacă mulți sunt mândri și nu vor să recunoască faptul că le e greu. Nimănui nu este ușor aici, frumoșilor. Întruparea nu este făcută să fie banală. Prin definiție, întruparea este o călătorie provocatoare, plină cu fel și fel de experiențe, ca să ai din ce învăța, ca să evoluezi cât mai mult. Scopul final al întrupării este mântuirea sufletului. Mântuirea este ultima treaptă de purificare, deci clar că e de muncă. Avem de muncă la noi că nu avem noi zile câtă muncă de retușare avem noi oamenii de făcut la noi.
Am mai auzit la cabinet afirmația, da, Roxana, dar mulți nu greșesc așa inocenți, ci o fac din răutate. Se prea poate, frumoșilor, să fie și din răutate, cum ziceți voi, probabil că vă referiți că o fac cu intenție. Posibil, da. Dar rețineți că răutatea este rezultatul mai multor lecții neasimilate, neînvățate, a mai multor examene netrecute, a mai multor traume nevindecate, de unde rezultă că persoana respectivă este oricum deja blocată în propriul său destin. Apoi ce pretenții mai aveți și voi de la ea? Dacă puteți să o ajutați cu ceva, bine, dacă nu, atunci axați-vă pe voi, concentrați-vă pe evoluția voastră, pe curăția voastră, adică iertați și mergeți mai departe. Ori dacă e vorba de cineva apropiat, cu atât mai mult se cere iertarea, pentru că nu știi când e ultima dată când te vezi cu acel om aici, în această întrupare, mai ales dacă vă este mamă sau rudă sau oameni cu care ați împărțit lucruri frumoase. Sunt mulți care vin la mine la cabinet cu stări grele, plini de regrete, că n-au mai apucat să-și ceară iertare de la părinți sau față de alți oameni dragi și aceștia au murit. Mare grijă să nu ajungeți în astfel de situații. Bineînțeles că sunt și modalități de a vă trimite iertarea și gândurile voastre bune și post-mortem, da, față de cineva care nu mai este în viață. Biserica ne ajută, slavă Domnului, și în acest sens, prin toate pomenirile sale, dar nu așteptați ultimul moment, că ultimul moment nu știți când este. Deci profitați de acum, de momentul pe care îl aveți acum. Spuneți-i persoanei care va greși ce aveți pe suflet, vă descărcați, iertați-vă și gata. Antrenați-vă să vă cereți iertare și voi la rândul vostru, pe loc atunci. Știu că este greu dacă nu ați fost educați de mici în acest fel, vă cred că vă e greu, dar acum sunteți mari și sunteți responsabili direct de propria voastră educație. Antrenați-vă singuri să vă cereți iertare când greșiți. Dacă vă știți în urmă cu iertările, profitați în sensul bun de posturile mari de peste an. Sunt niște perioade foarte puternice de curățare energetică, de eliberare. Mai ales postul Sfintelor Paști este de elecție pentru iertări. Nu mai stați pe gânduri. Treceți peste rușine, peste neputință, peste ego, luptați și voi puțin cu voi și puneți mâna și scrieți un mesaj cu tărică: uite, vreau să mă eliberez de această greutate pe care o am pe suflet, că toți suntem în postul Paștelui și vreau să-ți cer iertare, că uite, anul trecut când eram în X loc, făceam Y lucru, sau acum 2 luni sau acum 10 ani și vreau să mă eliberez să-ți cer iertare. Nu vă folosiți de iertare ca un pretext să vă întoarceți în viața oamenilor cărora le-ați greșit. Nu, doar vă cereți iertare și atât. Dacă vi se răspunde bine, dacă nu tot bine, important este ca voi să vă cereți iertare cu toată inima și mergeți mai departe. Țineți minte, atunci când vă cereți iertare de la cineva, să știți că înainte de toate vă onorați propriul vostru suflet. A-ți cere iertare este un semn de mare asumare și putere interioară, pentru că, după cum vedeți, iertarea nu este deloc ușoară sau la îndemâna tuturor. Deci din start sunteți oameni puternici și pregătiți pentru destinul vostru și pentru tot ceea ce viața are să vă ofere de aici înainte. Așa că, frumoșilor, capul sus și vă doresc cât mai multă putere de iertare. Ne oprim aici pentru astăzi, atât am fost inspirată să vă transmit în acest material, însă dacă în urma feedback-urilor voastre voi simți că ceva nu a fost suficient de clar sau dacă voi simți să mai adaug ceva, voi crea separat un alt clip în continuarea acestuia, însă până atunci savurați esența acestui material, purtați-o în sufletul vostru și nu uitați să fiți cât mai luminoși. Să nu permiteți să treacă nici măcar o zi din viața voastră fără să oferiți ceva necondiționat cuiva. Orice aveți voi, din puținul vostru, indiferent de perioada pe care o traversați în prezent. Măcar un zâmbet și o vorbă bună și tot înseamnă ceva decât nimic. Arătați-vă lumina, nu o mai țineți ascunsă. Cu toții aveți atât de multe lucruri bune în interiorul vostru, oferiți-le, că nu plecați cu ele din lumea aceasta. Doar cu lumina voastră din suflet plecați. Iar la final veți dori să fie cât mai mare, așa că arătați-vă lumina ca să o creșteți cât mai frumos. Vreau să vă văd cum străluciți în mulțime. Haideți, curaj!